Vă salut, colegi! Astăzi este sâmbătă. Avem o etapă de 150 de mile. Suntem în compartimentul de zburători. Am lăsat masculii și câteva femele acasă. Am îmbarcat doar 10 femele, fără foaia de îmbarcare. 10 femeluțe. 2 femeluțe au pui și Alia de acolo din colț, ce împerecheată cu fratele ei. Aici sus, îmbălțată de ea, ardem cu masculul, tot așa, mascul de fond, femele de fond. Sper eu ele să vină în față, pe le-am pariat, este fratele îmbălțate de sus. Din păcate vremea, în apă le-am pus aminoforte, cu Biotix, recuperator. Suntem în compartimentul de puișori. Azi dimineața le-am făcut curat. Puișorii n-au fost eliberați de 3 zile, dar după ce vin zburătorii o să lăsăm afară. Aici este ceasul, le-am pus, este conectat, așteptăm porumbeii. Am vorbit cu managerul de la club și uitați, și sâmbătă aceasta am introdus ceasul pe zbor și mi-arată 5 porumbei. A zis că după ce se termină sezonul, ca să nu șteargă toți porumbei după el, să dea un reset. Afară nu este prea strălucitor, este înorat, avem vânt din față și o să se anunță o etapă grea. Deja au trecut 3 ore de când porumbei au fost eliberați. Sperăm noi cât mai repede să vină crescătoarea noastră, primul porumbel. Ok, vă anunț cu primul porumbel. Hai, mamă, hai, fetiță, hai! Hai, mamă, hai! E obosită, a fost oricum etapă grea. Hai, mamă, hai! Unde te mergi, mamă? Hai, ruptă, săracă. Hai, fetița, mamă, hai! Hai, mamă, hai! Oi, fetița, mamă, hai, hai! Hai, mamă, intră, hai! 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 Al treilea porumbel. Hai, fetița! Hai, fetița, hai, mamă, hai! A, și care e 95-ul? Asta tot timpul intră greu, nici nu știu dacă o să intre femeia asta. Tot ultima vine, ora 20 ori ultima și uite că am venit a treia. Hai, mamă, hai! Mă gândeam că 07 le are ouă, nu face din astea. Hai, fetița, mamă, hai! Nu e obosită, dar asta tot timpul am probleme cu ea, că nu intră. Hai, mamă, hai! Porumbelul al 4-lea. Bravo, fetița! Mela, uite, încă 2 porumbei. Deci avem 5 porumbei.
Bravo, fetițele! Bravo, mamă, hai! Bravo, fetița, mamă, bravo, bravo, hai! Ulio, avioane. Asta e foarte, foarte, foarte speriați porumbei. Bravo, copii, mamă, bravo, hai! Hai, mamă, intrați, hai, mamă, hai, hai! Hai, mamă, hai, hai! Hai, fetițele, mamă, hai! Hai, hai, fetițele, mamă, hai! Hai, hai, mamă, hai, hai! Hai, fetițele lui tati, bravo, fetițele lui tati! Bravo, mamă! Bravo, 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 hai! Hai, mamă, hai, hai! Hai, fetițele, hai! Bravo, fetițele lui tati! Încă o femeie sosit acum. Bravo, fetița lui tati, bravo! Hai, mamă, hai, hai! Ce zi la mami, la bunii, hai! Hai, mamă, hai! Oh, foarte, foarte bine au venit astea 3 femele. Hai, fetița, mamă, hai, hai! Obosită! Hai, mamă, hai! Hai, du-te dincolo! Hai, mamă, hai, hai, hai! Hai, mamă, hai! Bravo, fetița lui tati, bravo, mamă, bravo! Bravo, fetița lui tati, bravo! Hai, intră, mamă, intră, intră! Intră, fetița! Bravo, bravo! Am apucat să mă uit la alea 2 femele și am venit. Mai avem încă 4 porumbei de sosiți. În crescătoria noastră o etapă foarte, foarte grea. Grea în sensul că bate foarte tare, dacă se vede pe copaci. Foarte, foarte tare, tare vântul și din toate direcțiile. La început de dimineață a început să bată în față, după aia din lateral, acum din toate direcțiile. Sperăm să se oprească vântul ca să sosească și cei 4 porumbei. Ok. Vă salut! Vreau să fac un rezumat după etapa de astăzi. Avem 8 porumbei sosiți, 7 au fost în ceas când am desigilat, vă și foaia, 7 porumbei. Am ocupat locul 12 pe club din 132 de porumbei cu șalia. Este un rezultat mulțumitor. Avem 8 porumbei în crescătorie, ea este 051, femela de Van de Burg a sosit a 8-a. Sunt mulțumit de rezultatul din această zi, de la această etapă. Femela lui 94, îmbălțata de sus, n-a sosit, are puișorii, 2 puișorii lor. Ei a stat pe ouă și le-am introdus un puișor. Buta de acolo este o venită a 3-a. Aia de sus de acolo, femela 08 a sosit a 2-a. După aia bălțata a 3-a. După aia femela de acolo cu pana albă a 4-a. Și tot așa albastră a 5-a. Deci încă o dată avem 7 porumbei sosiți. Sunt mulțumit de etapa asta pentru că porumbeii noștri au săptămâna aceasta doar o zi au fost eliberați afară în jurul crescătoriei. Porumbeii arată bine. După 152 de kilometri am avut, chiar arată foarte bine. Mai ales că am avut o etapă extrem de grea, cu vânt din față, la începutul zilei de dimineață și după aia vânt din toate părțile. Uitați cum arată porumbițele sosite. Asta e ultima porumbiță care a sosit la ora 3:45, ceva de genul, bălțata. Femeluțele arată extraordinar. Sunt foarte, foarte mulțumit de porumbei, uitați cum arată după o etapă extrem de grea. Când se poate vedea, uitați acum ce suflă vântul, este un vânt foarte, foarte puternic. Sperăm și cele 2 femeluțe. Amândouă porumbițe de fond maraton, ce ne lipsesc la noi în crescătorie. Aici puiul la șalie, exact șaliose de ca și mama sau străbunicul. Este tata la puișor, deci el este frate
cu femeia ei, doi sunt frați, s-au împerecheat, am lăsat să scot un pui din ei doi, ei și la pui au zburat 8 etape, cap-coadă, la viteză, la lungă, porumbei de general, chiar general spre maraton, tata lor este bătrânul de la matcă, porumbel de bază. După cuplu 77 cu 64, cel mai bun cuplu iar ar veni, tata lui ar veni al doilea cuplu de bază în crescătorie. Porumbițele arată extraordinar și asta mă bucură. Mă bucură. Porumbei ce au mai rămas din crescătoria noastră sunt porumbei care azi îmbarc la etapă, a doua zi sunt fresh și asta caut. Porumbei cu care mă pot baza în orice moment pe ei. Puține produse folosesc la porumbei și sunt extrem de mulțumit. Foarte, foarte mulțumit. Uitați porumbelul care a venit a doua pe crescătorie. Nici nu zici că a zburat 152 de mile pe o vreme cu un vânt din toate părțile, să zic așa. Aici mă mai prezint masculul, ce a zburat 5 ani pe Franța. E mascul din 2016, nu 2017, cum am zis. Am în partea la un mascul tot așa din 2017 și m-am încurcat. Ea este femeluța din cea la locul 12, la, să zic așa, locul la 20 minute de locul 1, dar asta e, mă bat la club cu 3 colegi foarte, foarte buni pe viteză, care concurează de peste 40 de ani, care sunt pensionari, toată ziua stau cu porumbei și nu... E greu să faci rezultatele care le fac ei. Eu cu munca nu pot să le acord așa mult timp, cât pot le acord femeluța bălțata din față, ce au luat ulu și la gât și la piept. O să văd, o să mai iau la mână, o să mai antrenez câteva etape, să zic așa, o să-i dau niște antrenamente să văd dacă face față pentru a fi băgată la următoarele etape ce va urma. Ok, vă salut, vă doresc vânt în pene tuturor.